Houdini. După acest anotimp ploios, trebuie să vină și zile mai bune. Bătrânii nu ies în ploaie, așteaptă cu minți în scara blocului cu plasele pregătite. Fiecare ieșire e planificată atent. Îmi spun că sunt tânără, dar ei nu știu că mă dor spinarea și picioarele și mintea mea sunt dezastre prefabricate. Am fost și eu fetița care cădea în fiecare noapte din pat. În fiecare dimineață mă aștepta în pragul ușii câinele lup. Femeile spălau trupul unei bătrâne în hol. Un străin mi-a mângâiat părul scurt și țepos și mi-a spus: vor veni și zile mai bune. Zâmbesc frumos și nu mă dau de gol. Las sapele să-și vadă de drum. Nu pot face nimic să opresc vertijul, spaima, dar mă pricep atât de bine să le ascund. Când au arătat cu degetul spre mine și m-au acuzat că mint, n-am lăsat să se vadă. Când i-am rugat să vină și mi-au spus că nu se poate, n-am lăsat să se vadă. Când m-au asigurat că se întorc, am dispărut eu prima. Fetiță credulă, cu inima în spumă de la un câine turbat. Să nu credeți, în fiecare dimineață scot o inimă nouă din sertarul cu jucării de import. La finalul zilei o dau mai departe și pornesc în somn fără organe vitale. Dacă te-ai plimba pe stradă prin mintea asta, ai dat nas în nas cu balauri și pitici și e nevoie de un foc atât de mic ca să le spulbere. Știu că va veni momentul când una din acele creaturi fantastice mă va înghiți într-o singură clipă, de parcă nici n-aș fi existat. Și poate că atunci, cu adevărat, vor veni și zile mai bune. Portal 2. Sunt fetița alb-negru cu nasul spart și bretonul în ochi, sperând la funcția de teleportare a aparatului de fotografiat. Eu, cea mare, voi avea grijă de tine, cea mică. Prin toate casele cu mansardă îți voi lipi jucării cu ventuze de ferestre. Surdomutul se înfășoară într-o plapumă groasă și aude cântecul rusesc pe care mama îl fredonează mângâindu-și plapuma. Nu ai nevoie să fii iertată. Tu care ascundeai mâncarea în burta ursuleților de pluș, stropeai florile de pânză cu parfum și împărțai bomboane copiilor săraci și câinilor maidanezi. Tu, cea mică, traversează cu grijă străzile, continuă să ștergi praful, să înduri umilințele. Sunt aici acum și nimic nu o să ți se mai întâmple. Cureaua va deveni doar un accesoriu care îți va strânge în talie pantalonii băiețești. Vei avea și tu un băiețel, să-i cânti Nina Nana, să auzi cum se bucură toți copiii din sertarele cu fotografii. Am înțeles că toate lucrurile de pe lumea asta funcționează dintr-un automatism. Macaralele, cabaretul cu roboți din Tokyo, mașina de prăjit pâine. Nu vreau să fii de față când la prima mișcare greșită o să sar în aer. Nu vreau să vezi dezastrul. Particule alb-negru făcându-și loc în respirația unor străini. Un cer ca o plapumă mob la 5 dimineața, sub care se ascund infractorii. Cu tine sunt fericită. Fericirea bebelușului molfăind o țâță care pocnește de lapte. Masa de aer fierbinte din Sahara care își aruncă încărcătura de viespi uriașe deasupra unui oraș în care să te faci pierdut. Dar vreau să-ți spun doar atât. Nu mă tem. Mă bucur și nu mă tem. Toate ferestrele deschise și Brahms la maxim, ne întoarcem din satul polonez.
Malul european al Bosforului e acoperit de smog. Tu tragi dintr-un cui și îți potrivești ochelarii, încercând să par serios. Ceilalți șoferi ne claxonează, îmi spui că ești fericit. No one suspects the days to be gods. Aș vrea să te rog să apeși accelerația și să intri drept în camionul alb care vine pe contrasens. Îmi controlez impulsul cu o luciditate învățată în ani de înghițit cuvintele. Tu ai înțeles tot și zâmbești. Mai tragi paf, paf, iei o gură de cafea. Eu beau apă dintr-o sticlă de Stalinskaya. Nu ne învață nimeni să fim adulți. Azi am rezolvat toate problemele importante. Am stabilit ce s-a întâmplat cu fiul lui Mohamed. Am vorbit despre suicidul lui Hemingway. Croaziere de lux pe Mediterană și toate lucrurile imposibile despre care putem doar să discutăm și să scriem. 1% din tot ce am vrut. Life is short and fast but wide. O femeie scundă și foarte grasă care aleargă la maraton, iar în urmă ei concertul pentru vioara lui Brahms. Nu ne putem despărți pe o muzică atât de veselă. Materiale radioactive. Un soldat tânăr închis într-un tablou pe peretele unui bar în care se fumează în draci, se bea whisky scoțian distilat pe vapoare. Un soldat cu principii morale, prins între patru rame și mort de mult, obligat să urmărească în fiecare noapte aceiași oameni triști, aceleași cupluri care își mănâncă fețele și urechile. Numai el ne cunoaște și ne-a privit drept întâmple în seara aceea când realitatea a devenit tare ca un bolovan. Trebuia să fi înțeles încă de atunci că între noi poate fi vorba doar de un lift îngust lăsat în beznă, în care dragostea se dă cu capul de toți pereții și sângele îi țâșnește pe noi ca laptele din țâțele mamelor otrăvite. Ce ne facem? Atâția ani ne așteaptă o întindere vastă în care să ne putem simți singuri cu multe obiecte ascuțite la îndemână. Doar asta rămâne, o lungă așteptare pe care să ți-o împodobești cu ce poți. Câteva nopți cu prietenii, câteva nopți de dragoste, câteva pregătiri pentru o viitoare bucurie și neputința soldatului prins în perete, cu ochii holbați și inima vraișcă. Și ultimul. Trupușorul meu e un adăpost antiatomic. Intră, umple rafturile cu conserve și semi-preparate, antifonează pereții să nu auzi cum vine. Construiește-ți din scânduri și cuie un pat de o persoană, întinde cearșafuri curate. Trupușorul meu e un adăpost antiatomic care poate salva doar un om și pe acela doar o vreme. Doar vei auzi toate sirenele alarmând vecinii și atunci, dintr-o mișcare bine pregătită, vei cobori scările pentru ultima dată. Mulțumesc!